Atât în Google Ads și Facebook Ads vei putea vedea informații despre bugetul consumat. Acest buget este acela care la momentul în care te uiți a fost deja investit. L-ai cheltuit deja pentru campaniile pe care le-ai desfășurat în perioada încheiată. Practic, te uiți retrospectiv, te uiți la activitatea trecută, finalizată. Fie că te uiți pe o perioadă scurtă, la bugetul consumat ieri, fie te uiți pe o perioadă de timp medie, ultimele 7 zile, ultima lună sau pe o perioadă mai lungă de timp, cum ar fi ultimele 90 de zile. Aplicația Rifkick Budget se uită mai mult spre viitor și pe lângă analiza comparativă cu bugetul planificat, face și o previziune a bugetului ce urmează a fi consumat. Nici comparație cu bugetul planificat și nici previziune ale bugetului ce urmează a fi consumat nu sunt disponibile nici în Facebook și nici în Google.